Bine v-am găsit din nou pe canalul Ajutor în Poligon, eu sunt Vladi Dari. Aș vrea să vorbesc astăzi despre partea a doua a videoului despre AR, despre platforma AR. O să trecem prin, nu neapărat în ordinea asta, dar prin ce tip de muniție folosești și de ce, dispozitivele de ochire, sau mă rog, dispozitivele de ochire, inclusiv de night vision și thermal, și nu știu, probabil că accesoriile și cealaltă parte a accesoriilor și a anașamentului o să facem într-un al treilea video la o dată ulterioară. Nu vreau să întind foarte mult videourile. Hai să începem cu pasajul din Biblie. Marcu 3:24 spune că dacă o împărăție este dezbinată împotriva ei însăși, acea împărăție nu va putea dăinui. Gândiți-vă la asta când vă gândiți la situația politică din România în ziua de astăzi. Ok, hai să vedem cu ce începem. Bun, hai să vorbim un pic despre tipul de gloanțe care îl folosesc și de ce. Iau un moment numai să dau jos cureaua armei. Arma este goală, nu are nimic pe țeavă, încărcătorul e gol. Folosesc, țeava asta are, cum am zis, 16 inch de la camera cartușului până la capătul dispozitivului de țeavă, de gură de țeavă. Țeava este cromată. Profilul țevei este un profil medium, deci nu e nici foarte groasă, nu e nici foarte, foarte subțire. Țeava în interior este cromată și are ghinturi de 1 în 7 inch. Deci, practic, pentru fiecare 7 inch de țeavă, glonțul, sau mă rog, proiectilul face o revoluție, se întoarce odată. La aeruri e destul de importantă chestia asta din cauza că în funcție de ce țeavă ai, sau mă rog, care ții spirala țevii, aia îți spune cam ce gloanțe poți să tragi. 1 în 7 cam e un medium așa fericit, în care nu e nici foarte rapidă, nu e nici foarte încetinită rotația care îi dă glonțului. Cu cât e glonțul mai ușor, cu atât trebuie să aibă mai rotație mai puternică. Cu cât e glonțul mai greu, poți să scapi cu o rotație sau cu o spirală mai lungă. Deci un 1 în 8, 1 în 9, 1 în 10. Dar asta e, cred că am una care e 1 în 8 pentru a stabiliza gloanțe mai grele. Tipul de gloanțe care îl folosesc eu sunt pentru poligon folosesc FMG, care e de 55 de grains, nu știu cum se traduce în românește grains. Greutatea glonțului practic e 55 de unități de măsură, de grains, naiba știe cum se traduce asta. Deci astea mi sunt încărcătoarele care mi sunt încărcate cu gloanțe de poligon, pentru poligon. Vestă și în curea am hollow points, nu știu dacă prinde camera, dar are o gaură în centru. Mijlocul glonțului are o gaură în centru. Astea sunt
Gloanțele astea sunt 77 de grains versus 55 care erau celelalte FMG. Astea lovesc un pic mai puternic și fiindcă au gaura aia în mijloc, au tendința să se expandeze, nu știu dacă e un cuvânt, dar l-am inventat eu acum, să se deschidă mult mai mult decât mă rog, ăsta, full metal jacket, nu se deschide deloc. Deci astea sunt gloanțele care sunt gloanțele de luptă, ca să zic așa, nu că mă aștept, Doamne ferește, să ajung într-o situație din aia. La fel, în vestă, am două încărcătoare cu vârf verde. Astea la fel sunt 62 de grains în greutatea. Astea au un centru, au un mijlocul e făcut din metal, nu din plumb. O să mergem imediat să vă arăt diferențele dintre ele. Dar astea le folosesc în cazul în care se întâmplă să stea, de exemplu, ținta după o baricadă care nu o poate penetra gloanțele, că vi le-am arătat mai înainte. Schimb încărcătorul și pun în astea. Astea trec de obicei cam prin orice, în afară de poate un bloc motor de la mașină. Dar oțel de ușă, adică tabla de ușă, nici nu mai vorbesc. Poate nu prin ciment sau, mă rog, prin zid de ciment, de beton, dar prin bolțari, cum sunt pereții mei, cum sunt bolțarii de metal, bolțarii de ciment, trec cu siguranță. Sau prin cărămidă, sau prin lemne groase, sau așa. Astea sunt așa de... Le țin, am două încărcătoare din astea cu mine tot timpul, bine, nu tot timpul, în vestă, ca să, în cazul în care trebuie să trec de o barieră. Avantajul la 556, care e asta, și la 223 de fapt, nu e numai 556, este că poți să folosești așa ceva. Ăsta este o conversie care practic scoți afară închizătorul, boltul, și îl înlocuiești cu ăsta. Ăsta o să stea în locul lui. O să pun niște videouri să vedeți cum arată în acțiune. Partea asta de la conversie, asta e o conversie de 22 LR. Practic partea asta de la conversie, dacă vă uitați la un tub de un glonț inert, este exact același profil. Deci ăsta o să intre în camera cartușului și încărcătoarele pentru conversie de 22 arată așa. Sunt încărcătoare normale, intră în aceeași teacă pentru încărcătoare ca și încărcătoarele de 556. Forma mai mult sau mai puțin la fel, poate că astea sunt un pic mai curbate, foarte puțin, dar tot așa. Și astea sunt cred că sunt de 25, dacă nu mă înșel. Avantajul la asta îi, de ce se poate folosi 22, calibru 22 LR în 556, fiindcă să iau un glonț, fiindcă diametrul celor două e la fel. Deci prin țeava de 556 poate să intre un 22 LR liniștit. Ăsta e un glonț de 22 LR, asta e tot ce îi. Diametrul este 5, nu știu dacă se vede, 5 jumate, să zicem, milimetri, 556. Iar ăsta e un 556, diametrul e un pic mai mare de 22, de 22, de 5,5. Deci ăsta și ăsta au același, pot fi trase prin aceeași țeavă, ăsta fiind un calibru 22 LR, ăsta fiind un 55-56 NATO. Diametrul gloanțelor fiind la fel, se poate folosi aceeași țeavă. Okay.
Set. Ok. Ăsta este 55 Full Metal Jacket. Ăsta este 77 Hollow Point și ăsta este 62 sau 66, nu mai țin, 62 parcă, Green Tip, cu vârf de penetrare. În mod normal, gloanțele sunt un pic mai curate, eu le-am zgâriat un pic când le-am scos din cartușă. Dar asta e diferența. Hai să începem cu ăsta, Full Metal Jacket. Ok. Full Metal Jacket, scuzați mâinile mizerabile. Full Metal Jacket se poate vedea, are FMG, are centru din plumb, partea asta argintie e plumb, iar exteriorul e cămașa de alamă, de cupru, de naiba știe de ce e al glonțului. Ăsta e unul. Ăsta este 77. Ăsta este 77 Hollow Point. Se vede dacă vrea să focalizeze și camera, se vede în centru canalul de expansiune care inițiază expansiunea. Deci are glonțul în sine e făcut din plumb și jacheta glonțului din cupru, lamă, Dumnezeu știe ce, nu știu exact care e materialul. Ăsta e ultimul, probabil că ăsta să fie mai greu de văzut. Ăsta este Green Tip, ăla care are vârful, adică centrul de metal. La ăsta, dacă se vede diferența de culoare pe aici, așa pe undeva, partea asta din spate e plumb, partea asta din spate ai jacheta glonțului, iar triunghiul ăsta, conul ăsta din față, ăsta e partea de metal. Ăsta penetrează, ăsta ajută să penetreze barierele. În România, din câte am înțeles, astea sunt ilegale, aici nu sunt. Singurul lucru care nu ai voie să tragi cu ele, nu ai voie să tragi cu ele la țintă de oțel în poligon. Dispozitivul principal de ochire e ăsta. Puteți să vedeți că nu, asta e specific EOTech-ului. Reticolul se pare destul de, dacă și face camera focus, pare destul de neclar, dar vă asigur că nu se vede așa. Este un punct în mijloc și o țintă rotundă cu 4 stadii la 12, 3, 6 și 9, ăsta fiind principalul. Principala modalitate de a ochi. Încerc să filmez pentru a doua modalitate de ochi. Asta e cu magnificație 3x. Cam asta e imaginea care o văd, dar bineînțeles cu reticolul din mijloc se vede la camera, dintr-un motiv sau altul nu vrea să m-a dispărut de tot. Nu vrea să facă focus pe reticol. Dar asta e cu dispozitivul de mărit, cu luneta de 3x. Luneta nu are nicio marcă, e chiar numai o lunetă, cum am zis mai devreme. Ok, am zis că vorbesc un pic despre pentru ce folosesc și bucata asta de șină și lanterna. Lanterna, adică primul lucru pentru care folosesc e clar, e lanterna.
Al doilea, ia auzi mă, că nu mai merge. Ok. Al doilea mod pentru care folosesc e laserul infraroșu. O să pun acum un clip cu ce se vede sau cum văd laserul infraroșu. Laserul se poate ajusta, are două imbusuri foarte mici în lateral care ajustează înălțimea și stânga-dreapta. Următorul lucru care folosesc pe lateralul armei este un dispozitiv de supraveghere, că nu pot să zic că e de ochire, că nu e de ochire, termal. Ăsta se numește, e făcut de Leupold, e mai vechi, nu se mai fac din păcate, sunt destul de solide, merg cu o baterie 102 de CR 125. Și o să pun un video să vă arăt ce se vede prin el, dar practic stă pe lateralul armei, așa, bine, astea strânse, clar, și se poate folosi ca și dispozitiv de supraveghere. Ok, așa arată montat pe armă. Ca să-l folosesc, deschizi clapetele dispozitivului și îl pornești și, mă rog, aici o să vedeți video, dar practic cum o folosesc, dacă vreau să observ ceva, mă uit prin ăsta, dacă e de angajat, pot să ridic și să angajez să angajez ținta prin dispozitivul de ochire. Deci asta e practic numai de supraveghere. E și mare, e și destul de greu, dar în cazul în care ai nevoie să vezi semnătura termică a țintei, termal e singura modalitate în care poți să faci asta. Okay, nu știu cum să fac să fie mai ușor să puteți vedea, dar cam asta se vede prin dispozitivul termal. Modul ăsta se numește negru cald, deci orice obiect negru care e cald o să apară ca și negru. Mâna mea, dacă vedeți unde am pus mâna dacă pot să-l găsesc aici, dacă vedeți unde am pus mâna pe trusa de scule, rămâne, nu știu că se vede urma unde mi-a fost mâna. Mă rog, ăsta e negru-alb, ăsta e verde, aici se vede un pic mai bine unde am atins metalul rece, l-am încălzit de la căldura mâinii. Ăsta este un alb cu un fel de highlight roșu. Ăsta e highlight negru, adică ce negru e cald cu highlight-ul din ăsta. Verde, un verde cu highlight, iar alb, și ăsta e alb cald. Asta și ăsta verde cred că sunt cele mai folositoare. Vedeți unde mi-a rămas mâna, adică unde mi-a rămas amprenta mâinii de la căldura transferată mâinii. Nu știu, îmi pare rău că n-am cum să arăt mai bine. Ok, cum am zis data trecută, aerul este parte dintr-un sistem,
ansamblu, ca să zic așa, din care mai multe piese fac parte. Ăsta este un PVS-14. Culoarea e white, white phosphor se numește în engleză, fosfor alb. Generația 3. O să pun un video să vedeți ce văd prin el și cum se folosește ăsta în conjuncție cu laserul infraroșu. Ok, cam așa se vede prin PVS 14. Am aici laserul despre care am vorbit de pe aer. Nu știu cât de clară se vede imaginea, dar cam asta e. Gardul din fața mea, ăsta e laserul infraroșu, cu ochiul liber nu se vede, numai cu un dispozitiv night vision. Gardul ăsta din față, gardul vecinilor, e la 50 de metri, iar cutia asta albă e la 100. Cam așa se vede. Camera nu preia foarte bine, adică asta e imaginea care o văd eu, albastru ăsta. Preia orice lumină și o accentuează practic. E un sistem analog, are o baterie, un AAA aici. Asta e partea prin care te uiți, asta e un capac protector. Montează pe o cască. Casca e de la Team Wendy, nu e balistic, nu e antiglonț, e doar o cască pentru protecție, ca și o cască de construcție, nu e nimic diferit. Montura pe care intră PVS-ul este în față și fiindcă eu am ochiul stâng dominant, îmi stă pe partea stângă. Când nu vrei să-l folosești, îl dai înapoi pe spate și arată așa. Când vrei să-l pui în față, să-l tragi în față, îi dai drumul, de aici îl pornești, îi dai drumul și țin exact în fața ochiului. Elasticurile astea toate au un pic de joc, deci chiar toate componentele au un pic de joc, mai mult sau mai puțin, mai ales brațul ăsta pe care e montat ăsta din plastic. Se poate vedea că vibrează. De ce ai făcut ăsta din plastic și ăsta din aluminiu sau ăsta din titanium? De ce ai făcut așa? E fiindcă dacă în cazul în care te dai jos din mașină sau te urci în mașină sau intri într-o cameră sau te apleci și nu îți dai seama că la este deasupra, brațul ăsta e făcut să se rupă, e braț de sacrificiu care o să se rupă înainte să se rupă gâtul tău sau montura pe care stă ăsta. Trebuie să ai o contragreutate, fiindcă ăsta e destul de greuț. Trebuie să ai o contragreutate, asta e contragreutatea mea, e o cutie pentru baterii. Husa și cutia de baterii sunt făcute de Agilite, e o companie din Israel, foarte, foarte încântat de ei, am o grămadă de echipament de la ei. Pachetul de baterii aici în spate. Am baterii pentru PVS, am baterii pentru dispozitivul termal și cred că atât. Cred că numai 2 tipuri de baterii am în el. Dar folosesc bateriile ca și contragreutate și sunt velite dacă mai țineți minte cum era banda izolatoare de pe vremuri din pânză, e o bandă izolatoare în culori de camuflaj. Pe cască am protecția pentru urechi, electronică, un emițător infraroșu. Asta poate să meargă, poți să ai mai multe opțiuni, ai verde, roșu și infraroșu. La fel cu astea sunt niște axibilde, ca să zic așa, că nu sunt axibilde. Bandă reflectorizantă pentru laserul infraroșu.
Și cam asta e. Ok. Cam astea au fost părțile care am vrut să le acopăr astăzi. Cum am zis, o să facem un alt video dacă este interes despre restul echipamentului care îl vedeți în fundal, care le-ați putut vedea în fundal. Și probabil că o să facem un alt video despre cum am făcut la pistolul Glock, despre funcționalitate, adică despre modul în care funcționează un AR și particularitățile lui. Deci nu sunt multe și nu sunt foarte greu de priceput. Oricum, acestea fiind spuse, vă doresc o săptămână plăcută și sper să ne vedem tot aici cât de curând și vă mulțumesc pentru timpul acordat și timpul care l-ați petrecut cu mine. Numai bine!